Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 11 septembrie, aici la fxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis negativ ziua de tranzacționare, după ce S&P a înregistrat cele mai ridicate valori din 2008, deoarece îngrijorările privind datoria Greciei au eclipsat speculațiile privind posibilele acțiuni ale băncilor centrale de a relansa economia. Dow Jones a scăzut cu 0,39%, S&P cu 0,6%, iar Nasdaq cu 1,03%. Dow Jones rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste 13.200. Nasdaq rămâne de asemenea bullish peste pragul de 2760. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor după ce investitorii și-au exprimat scepticismul față de capacitatea zonei euro de a ține sub control criza datoriilor. Rezerva Federală are programată începând de miercuri o întâlnire de 2 zile și piețele așteaptă cu nerăbdare declarația BCE de joi și conferința de presă susținută de președintele Bernanke. În contextul deteriorării situației economice, este posibil ca Rezerva Federală să inițieze o a 3-a rundă de cumpărare de obligațiuni. Balanța comercială este estimată astăzi la minus 44,2 B față de valoarea anterioară de minus 42,9 B. Pe piața mărfurilor, aurul a scăzut cu 0,6%, închizând la $1.725 per uncie. Cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $1.709, tendința rămâne bullish. Dacă trece de nivelul de rezistență de $1.744, ar putea ajunge până la $1.775. Prețul țițeiului a scăzut cu 0,1%, închizând la $96,2 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $95,5. Dacă nivelul de rezistență de $96,8 este străpuns, valoarea ar putea ajunge la $98. Euro s-a depreciat față de dolar pentru prima dată în ultimele 4 zile, deoarece investitorii sunt sceptici în ceea ce privește criza datoriilor din zona euro. Euro-dolar rămâne bullish peste nivelul de suport de 1,27, euro ultima valoare 1,2760. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după ce a înregistrat cea mai mare valoare din ultimele 4 luni, deși măsurile monetare ale Rezervei Federale SUA și economia stabilă a UK reprezintă un sprijin solid. Perechea rămâne bullish peste nivelul de 1,5940. Este estimată o scădere a balanței comerciale de minus 8,9 B. Lira sterlină, ultima valoare 1,5980. Dolarul canadian a ajuns la cea mai mare valoare din an față de dolarul american, deoarece investitorii au anticipat că Rezerva Federală va anunța mai multe măsuri de stimulare a creșterii a celui mai important partener comercial al țării. Dolarul canadian rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de suport de 0,9820. Dolar canadian, ultima valoare 0,9765. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.